Tăichița la telefon, care este directorul tehnic al Federației. Bună seara! Bună seara, bună seara, Radu, bună seara, Ilie, bună seara, Răzvan, că știu că sunteți. Vă salut, vă salut. Salut, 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 Mihaiță. Dacă sunteți salut. În mașină în Slovacia, undeva, mergeți la acest campionat european, turneul final sub 19. Încerc să găsesc Slovacia, am trecut de Ghiori și am ajuns aproape de graniță, să nu greșesc drumul, știi că nu prea merge Waze, mă rog. Da, da. Așa. Asta e. În mitele Europa, pe acolo ne mai rătăcim. Bun, l-ai auzit pe Ilie? Am auzit și a spus lucruri foarte adevărate. Va face Edi Ordănescu, va face un raport? Exact, am discuții de ieri, pentru că am avut o discuție împreună cu președintele și cu Edi, care am încercat să ne punem de acord ce trebuie să facem în continuare. Nu ne mai mințim, trebuie să spunem adevărul. Dar v-ați mințit? V-ați mințit? Adică eu asta cred că e un singur lucru pe care vreau să-l spun și cu asta închei despre ce a fost. Accident nu mai este. Pentru că atunci când te bate Armenia, te bate Georgia, faci meciul cu Islanda, se bate de două ori Muntenegru și Bosnia, nu mai putem vorbi de un accident. Deci trebuie foarte clar și e bine ce a spus Ilie, foarte responsabil și foarte logic trebuie analizată toată această situație și după aia să tragi niște concluzii și niște direcții pe care trebuie să le urmezi. Pentru că 6 meciuri parcă am enumerat, nu? E foarte da. Greu să... Să fie asta și Ilie, cu Naționala României, mi se pare după campionatul de 94, mi se pare că au pierdut un meci acasă cu Bulgaria, 3-0, era neacică Constantin, Dumnezeu să-l odihnească. Înainte de 92. Prin 90, probabil că după campionatul din Mondial din 90 vorbești, nu din 94. Așa, exact, da, după aia a fost, da. Da. Ce echipă aveam atunci? Atunci, într-adevăr, a fost... Nu contează acum, am greșit eu temporal, să zic, de punctat momentul. Dar la echipa care o aveam și modul în care se prezenta, n-a fost niciun fel de problemă să-și revină după un meci și să aibă rezultate foarte bune și să ajungă la momentul 94. Deci el, într-adevăr, poate fi considerat un accident. Dar v-am enumerat. Nea Mihai. Georgia, Armenia. Nea Mihai, vă întreb, adică vreau să vă întreb niște lucruri. În sensul în care, apropo de raport, apropo de tot ceea ce înseamnă direcții de urmat mai departe, nu cumva e un pic, adică chiar dacă veți avea un raport pertinent, veți avea niște lucruri pe care, nu știu, veți trage niște concluzii, clar, nu? Mă refer la faptul că nu cumva suntem puțin în... Care urmează să le... Nu cumva suntem în urmă cu procesul, pentru că acești, sau cu tot respectul pentru oamenii care compun acum la echipa națională, sunt foarte multe lucruri de pus la punct și nu cred că avem timp ca în următoarea jumătate de an, următorul an, doi. Mi este foarte greu să cred că diferența dintre ceea ce înseamnă echipa națională acum și ce va fi peste un an va fi foarte mare, pentru că jucătorii plus minus... Te refer la calificări. Mă refer la calificări și mă refer în general la meciuri și la cum arătăm noi, cum arătăm noi ca echipa națională, cum arătăm noi ca tot unitar. În primul rând, analiza asta trebuie să le refere și la momentul următor. Mai are șansă. Finlanda, lucru care este absolut pozitiv. Pe și cu jocul ăsta, domnul Stoichiță, domnul Mihai, cu jocul ăsta... Mihai, ce vreau să spun este faptul că sunt... chiar am stai, să lăsăm pe să vorbesc, da. Este un delay. A dat telefon să-mi dați o lecție. Bun, perfect, o accept. Nu, nu-i de dat o lecție. Nu, stai că nu-i de dat lecție aici, dar încercăm să găsim, dar să găsim realism. Pentru că eu primesc lecții în fiecare zi. Nu-i de lecție, acum nu... Cine să dea lecții? Adică, oricum nu-mi permit, dar... Deci, nu, întrebarea era, mi se pare justificată, adică oricine ar întreba, cu jocul ăsta putem bate Finlanda?
Sigur că am bătut o dată, da. I-am bătut acasă cu 1-0. Cum i-am bătut acasă cu 1-0, poți să spui și acolo. Bun, de acord. Trebuie gestionat în funcție de ce ai la momentul respectiv și încerci. Păi la asta mă refer, la Mihai, că este foarte greu să arătăm altfel peste jumătate de an sau peste un an sau peste când, că suntem practic tot aceiași. Și acum, cu tot respectul, indiferent că în locul lui Edi Iordănescu va fi tata lui Guardiola, noi tot ăia suntem. Adică e greu de crezut că noi o să... Să lăsăm să vorbească continui. Totuși. Păi nu, dar există delay, există întârzierea. Da, dar hai să încercăm să dar mai... Dar e foarte greu să-mi spuneți acum că... Pentru că chiar astăzi am vorbit, nu, astăzi am vorbit, am văzut interviul lui Adi Enci, în care el spune că a întâlnit jucători de 19-20 de ani cu foarte mari lacune, adică care nu știu lucruri fundamentale. A spus în emisiune, păi nu știu atunci, să vă gândiți și dacă luați, fără să dăm nume, și luați greșelile, sunt greșeli. Eu aici greșeli protestez, individuale sunt greșeli de trebuie să dăm nume, pentru că atunci când joacă bine, dăm nume. Când nu joacă bine, de ce să nu dăm nume? Eu nu dau nici așa, nici așa. Cum să nu dai așa? Nu, ba da, când au jucat bine, ai spus și foarte bine. N-am spus niciodată că, nu știu, vă dau un exemplu, Maxim a jucat bine sau, nu știu, altul. Nu, am spus că echipa națională joacă bine sau prost. Hai să încercăm să mai refacem legătura, că nu știu să-mi poate... Dar nu, ce vreau să spun este faptul că este foarte greu în momentul în care... Hai că a revenit Mihai Stoichiță, de legătura era, haideți să ne oprim un pic să-l ascultăm. Ne auzim, da? Am intrat, din casa asta, probabil s-a schimbat rețeaua, nu știu. A, probabil, da, probabil că a trecut pe alt releu. E adevărat. Uite așa, străbate înțele. Eu aș vrea serios, pentru că a fost un comunicat ieri cu declarația pe care ați făcut-o acolo, aș vrea să înțeleg ceva, că sunt câteva lucruri foarte interesante. Întâi este, trebuie să luăm niște decizii tehnice ferme. Ce înseamnă asta? Păi, o să vă spun ce înseamnă asta. În primul rând, dându-i credit lui Eddie continuare, sunt măsurile pe care el trebuie să le propună în fața comisiei tehnice, care să fie logice și să fie analizate, să fie realiste, chiar dacă uneori sunt dureroase, asta e situația. De dureroasă e și situația în care am ajuns cu echipa națională. Da. Acum vreo an de zile v-am spus, obișnuiți-vă cu aceste nume pentru următorii ani, pentru că asta e producția de jucători care a venit din spate. În perioada în care sunt născuți. Deci vor fi aceiași. Nu privește jucătorii decizia tehnică. Mă rog, pot să mai apară jucători din cei tineri de la U21, pot mai, să confine cei care pot au... Pot să mai dispară dintre ei? Bineînțeles, la fel, opțiunea selectorului nu este opțiunea mea, o apipară. Este în funcție de finalul care vor arăta mai devreme la... Bun, mai e o chestiune interesantă. Considerăm că ar trebui să fie o mare onoare să reprezinți țara întreagă pentru oricine. Asta înseamnă că a sensat că pentru unii n-a fost o onoare chiar așa de mare? Se pierde legătura. Să încercăm să o refacem. Alo? Da, se pierde legătura, din păcate, pentru că... Vezi ce bună rețea avem în România? Nu prea avem probleme. Păi nu e problema asta acum. Păi asta zic, nu, ce bun, pe tocmai, că să apreciem rețea. Bine, nu peste tot, că la un moment dat, dacă părăsești drumul național, 30 de metri mai încolo, dar cel puțin pe drumul ăsta, bănuiesc că nu merge pe drum de țară, Mihai Stoichiță, bănuiesc pe drumul ăsta importante, este. Da, asta mie cu decizia tehnică... Având în vedere la ceea ce a spus Nea Mihai, este simplu. Jucătorii vor fi aceiași. Bun, și cum... Pe ce e simplu? Cum este simplu de înțeles că nu vom arăta, adică nu suntem la Harry Potter, dăm cu bagheta și acum suntem mai buni. Sau luăm pastile, ce facem? Dar unii ar trebui să nu mai fie chemați, totuși. Adică să fac o... Să ia problema este că producția de jucători, asta este, nu avem alții. Din punctul meu de vedere, ok ca selecționerul să facă un raport și să-l prezinte comisiei tehnice. Corect. Eu am întrebat altceva.
Comisia tehnică, cei din comisia tehnică au făcut vreun raport apropo de tot ceea ce s-a întâmplat în cele patru jocuri? Pentru că trebuie să existe și din partea comisiei tehnice un raport de activitate la nivel de echipa națională. Un raport de observare. În care cei care sunt acolo, persoane abilitate, persoane autorizate, cu expertiză, să vină să aibă un dialog constructiv. Adică să nu existe niciun fel de... decât ceea ce s-a constatat în cele patru meciuri. Eu cer asta de la turneul final din Franța când am pierdut contra Albaniei. Da. Cred că era Mihai Stoichiț atunci. Nu era. Și încă nu s-a ajuns la lucrul ăsta, adică nu s-a luat nicio măsură. Să vorbim un pic, că simt adică că se va pierde. Da. A revenit Mihai Stoichiț, ne auzim? Da, vă aud foarte bine eu. Da, știu, dar noi nu auzeam. Deci rămăsese la ideea asta, cred că e un subtext pe care trebuie explicat. Ar trebui să fie onoare să reprezinți o țară întreagă pentru oricine. Înseamnă că unii asta traduc, unii pentru unii nu s-a simțit că e onoare de mare. Radu, după ce ne întoarcem în țară de aici, de la Bratislava, de la acest campionat european, o să fie mult mai clar, pentru că au fost o discuție lungă în care, efectiv, la sfârșit, Redi a fost puternicit să ia toate deciziile. Pentru că el răspunde de activitatea. Păi și până acum nu luat toate deciziile? Până acum nu era la fel? Ba da, dar cum vede el strategia pentru viitor? Pentru că aici vorbim și de asta vorbim, nu? Să vedem ce putem să mai salvăm în acta ultimele două. Și cum ne asumăm viitorul. Deci e clar că el va rămâne la echipa națională indiferent de rezultatele în ultimele două meciuri? Se poate și asta, să rămână la echipa națională în funcție de analiza pe care o facem. Pentru că, nu vă supărați, tot am schimbat antrenor, începând Daum, continuând cu Contra, pe locul întâi până Arabia, pe unde e Mirel, care este antrenor, după părerea mea, excepțional. Edi, care l-am urmărit ce face cu echipa aceea, fără să intervin, s-a speculat și îți mulțumesc, Ilie, că într-o seară ai spus chiar că nu poți să crezi că eu am intervenit, nu știu ce, la lovituri libere sau la nu știu ce. Asta înseamnă numai o secundă că e foarte interesant. Pentru că era condiția pe care Bălăni, de exemplu, n-a acceptat-o, că în cazul locului 4 se desface contractul automat, în cazul locului 3 decizia federației, locului 3 în grupe, decizia federației, dacă rămâne sau nu. Înseamnă că a fost o greșeală? Nu e chiar așa. Era vorba de o analiză pe care o face comisia tehnică. Nu eu, nu altcineva. Comisia tehnică. Și stabilim. Dom'le, uite ce a lucrat omul ăsta. A vrut asta, n-a putut. Din vari cauze. Din vari motive. Dom'le, merită să meargă în continuare chiar dacă n-a avut rezultat. Dom'le, merită. Este într-adevăr un profesionist sau știu eu, sau nu este un profesionist. După părerea mea și el este un foarte bun profesionist. Ce am văzut în scurta perioadă care a petrecut-o aici, într-adevăr este un om care știe fotbal, este serios, se vede că are o școală sănătoasă pentru fotbal, are idei, e maleabil din punct de vedere al schimbării tactice, de fapt a și văzut, de multe ori chiar îl schimbă și în timpul jocului. Atunci, dai un om afară pentru că nu e el de vină, eu nu cred că e în regulă treaba asta, pentru că dacă ați observat, atât lui Contra, cât și lui Mirel, chiar dacă nu au ajuns unde și-au propus, au ajuns la cât un baraj sau nu au ajuns la baraj, li s-a prelungească contractul cu acordul lor. N-au vrut. Contra după meciul cu Spania, Mirel după meciul din Liechtenstein, în care și jucătorii s-au dus și au spus Mirel... Da, pentru că era supărat că nu s-a făcut mai din timp povestea aia, știm, în fine, asta e altă... Exact. Asta e altceva. Acum, acolo a fost o greșeală a federației, cred, în povestea asta, că l-au scăpat un antrenor care a început să, în opinia multora, unora să încropească ceva. Și o luăm de la zero, din nou cu altul. Vrea Ilie să întrebe ceva. Mihai, pentru că conduci comisia asta... Acești oameni, după părerea mea, sunt niște antrenori excelenți. Păi excelenți, dar acum... dați seama că aud oamenii care au văzut meciul ăsta amărâți, toți aia, când aud așa ceva,
Eu cel puțin m-aș revolta, chiar dacă o fi așa, dar cum care e măsura excelenței atunci? Serios, cu toată prietenia, nu, dar aprecierea pentru Edi, care are un discurs aici bun. Aici nu e vorba de prietenii, aici este vorba de repere obiectivă. Adică n-am gândurile față de Edi niciodată, în niciun fel. Eu știu că n-ai gândurile. Dar care e măsura excelenței atunci? Modul în care se comportă, modul în care pregătește echipa pentru meci, modul în care face antrenamente, modul în care se impune în fața jucătorilor. Sunt foarte multe lucruri care duc la un sumum de factori care îți creează o părere despre el. Se poate să n-aibă rezultate. Se poate să n-aibă rezultate. Dar asta nu înseamnă... Nu, ne trebuie rezultate în groapa. La fel. Și Contra a ajuns să fie primul în Saudi Arabia, acolo unde e, în Arabia Saudită. La un moment dat, păi, da. Și cum e? Vrea Ilie să întrebe ceva totuși de un pic de cu mare timp. Plăcere. Sunt de acord și eu merg în zona asta de continuitate la nivel de bancă tehnică. Da. Eu am o întrebare. Tu ești președintele comisiei, nu? Directorul acestei comisii, nu la federație, da? Deci tu conduci această comisie. Cine sunt persoanele abilitate să facă raport de activitate pentru ultimele patru jocuri? Spune doar de ultimele patru jocuri. Care sunt persoanele astea? Cine sunt? Singurul care face raport este, care va prezenta ce s-a întâmplat, este Dar nu este normal ca o comisie tehnică dintr-o federație să nu facă un raport de activitate cu oameni profesioniști să existe acolo, pentru că adică trebuie să vină din partea federației. Eu pot să am obiecții la raportul de Edi, nu mă auzi? Cum? Alo? Da, eu te aud. Alo? Ne auzim? Adică este singura... Alo? Comisie tehnică din Europa unde nu se face raport de activitate la prima reprezentativă. În fine, știi ce facem? O să luăm o pauză și încercăm... Frate, ce rețele sunt pe acolo, pe drum? Adică, drum bănesc, e un drum, mare drum european. Lasă rețeaua... Da, exact. Mister are o mare dreptate. Da. Nu există să Nu există federație. Această comisie tehnică. Domnule, eu vă aduc aminte că Victor Pițurca, antrenor, selecționerul cu probabil cele mai bune, bune rezultate în ultima vreme. Așa? A spus așa: "Nu mă interesează să le fac niciun fel de raport, nu mă interesează să văd niciun raport de la ei. La revedere." Stai puțin. Deci ce vorbiți despre? Deci comisia tehnică, care este rolul comisiei tehnice în Federația Română de Fotbal atunci? Dacă vii cu chestia asta la noi. Păi ce să... Eu am venit? Păi tu Victor Pițurca a zis asta, nu eu. Nu eu, Victor Pițurca, eu spun ce a spus și nu un antrenor care n-a vrut să facă antrenor cu rezultat. Asta înseamnă că ești corect. Eu asta vreau să întreb pe Mihai, că el este președintele comisiei tehnice, nu? Asta înseamnă că e și normal. El conduce activitatea. Bun, o să luăm o pauză. Adică mi se pare... Eu totuși nu... Deci dacă nu există cineva să facă un raport de activitate la tot ceea ce s-a întâmplat într-o campanie, oameni, cum să spun eu, oameni autorizați, deci persoane autorizate, antrenori care să facă un raport, după care să se întâlnească cu selecționerul. Clar că va veni și selecționerul cu un raport. Dar acolo trebuie să existe... Se bate în raporte. Nu, acolo trebuie să existe un progres în urma acestui dialog. Sunt două lucruri... La Federația Ucraineană așa era? Sunt două lucruri... Nu știu, nu... Când era Șevcencu, făceau raporte? Nu știu, nu știu, normal așa este. Nu știu, mă întrebați ce mai care există. Normal este să nu... Trebuie să luăm o pauză neapărat. Neapărat, pentru că altfel depășim.